Salutare fraților și bine v-am regăsit sau găsit cu acest video update legat de MaxBay, posibilul mega proiect care se dorește a se construi pe blockchain-ul foarte avansat al celor de la Elrond Network și care, dacă va reuși, are potențialul de a ajunge din urmă sau poate chiar depăși platforme precum Amazon sau eBay în următorii 10 ani, după părerea mea. Este un video care include și un concurs cu premii foarte interesante în moneda Elrond, precum și în NFT-uri. Pentru toți cei care îl vizionează, dau like, îl share-uiesc și mai ales comentează la acesta. Dar până să dezvolt ideea concursului, aș dori să parcurg ceea ce s-a mai întâmplat de la primul video creat de mine despre MaxBay și care a fost postat acum cam 3 săptămâni. Vă invit să vizionați și acest prim video din linkul oferit în descrierea, precum și în primul comentariu al acestui video, pentru că acolo am intrat în profunzime și am explicat multe lucruri legate de MaxBay. Bun, parcurgem acum ce lucruri noi și notabile s-au mai întâmplat în ultimele 21 de zile. Numărul 1. Avem deja primul investitor major în proiect. Cel din spatele contului de Twitter, Ancient Hodler, a achiziționat cel mai valoros NFT MaxBay disponibil pe Soxno, adică Max VP Gold, precum și NFT-ul CEO Gold, pentru nu mai puțin de 3000 S Proteo, echivalentul la aproximativ 600 de e-gold, cele două NFT-uri garantându-i peste 15% din veniturile viitoare ale platformei MaxBay. Atenție pe viață! Ancient Hodler este de asemenea și o balenă S Proteo și este el cel care a venit cu ideea de a oferi cele 3000 de S Proteo pentru aceste două NFT-uri și de a asigura astfel un viitor foarte solid și productiv trezoreriei MaxBay. Numărul 2. MaxBay s-a preînscris la Super Society Fellowship DAO, o organizație care promovează și construiește societatea de mâine prin organizațiile descentralizate autonome sau DAOs și le susține exclusiv pe cele care construiesc pe blockchain-ul Elrond Network. Numărul 3. În plan personal, pentru că îmi place transparența, pot anunța că voi fi parte din echipa de bază exclusivă a MaxBay, cea formată dintr-un maxim de 21 de persoane și că dețin în acest moment un NFT MaxBay exclusiv, un director Silver și un Council Bronze, cele 3 oferindu-mi putere de decizie în proiect, precum și puțin peste 1,5% din veniturile posibile ale companiei. Mergând mai departe și înainte de a explica exact cum va decurge concursul cu eventualele premii, țin să precizez foarte clar faptul că acest video nu este influențat de nimeni. Eu personal am venit cu ideea premiilor și cu tot ceea ce ține de concurs. Și deși ar putea suna contradictoriu, în sensul că acest concurs se bazează pe un alt concurs lansat curând de MaxBay și de faptul că voi fi parte din viitoarea lor echipă, reiterez faptul că este ideea mea și numai a mea. Așadar, vă prezint acum detaliile concursului. Pe 7 august, cei de la MaxBay au lansat un video concurs cu premii totale de 10 EGLD și 15 NFT-uri Membership MaxBay, concurs adresat vloggerilor din comunitatea Elrond. Videoul, la fel ca și cel pe care îl vizionați acum, trebuie să fie despre proiectul MaxBay, iar cel care va avea cel mai mare engagement, adică număr de vizionări, like-uri, share-uri și comentarii, acela va și câștiga concursul. Pe data de 25 august se vor anunța câștigătorii. Ideea care mi-a venit mie a fost următoarea. În cazul în care videoul meu câștigă unul din premii, se vor întâmpla următoarele. Varianta A. Voi oferi 50% din premiul încasat cu condiția ca minim 100 de persoane diferite să scrie un comentariu care descrie pe scurt proiectul MaxBay sau orice simt ele despre MaxBay, să dea un like videoului, precum și un share și un subscribe la canalul meu. Varianta B. Voi oferi, atenție, 100% din premiul încasat cu condiția ca minim 200 de persoane diferite să scrie un comentariu, să dea like, share și subscribe la canal. Mai trebuie să clarific și faptul că acest video va fi postat și pe Twitter și Facebook, dar fiți atenți, numai comentariile de pe YouTube vor fi luate în calcul pentru concurs. Dacă e să câștigăm și avem și minim 200 de persoane diferite care comentează, după cum reiese din imaginea de pe ecran, voi împărți cei 3 e-gold și cele 3 NFT-uri. Voi premia 15 persoane care au postat cele mai interesante comentarii despre MaxBay. Primele 12 vor primi câte 0,25 EGLD, iar încă 3 persoane vor primi câte un NFT Membership. Iar cu cât ne vom depărta de premiul 1, lucru la care nici nu vreau să mă gândesc prea mult, cu atât și numărul câștigătorilor va fi mai mic, bineînțeles. Dar hei, depinde de voi să faceți ceea ce trebuie pentru a lua maximul, nu-i așa?
Eu vă ofer tot câștigul cu dragă inimă, trebuie să știți asta foarte clar și le voi scrie direct câștigătorilor prin răspuns la comentariul lor. O mai fac și pentru că iubesc proiectul MaxBay, ceea ce vrea să realizeze acesta, precum și pentru că sunt parte din proiect. Nu uitați să vizionați și primul meu video despre MaxBay, în care am explicat multe lucruri. Îl găsiți chiar acum și în partea dreaptă sus, nu numai în descriere și în primul comentariu. Este util mai ales celor care sunt deja intrigați de proiect și care simt deja impulsul de a investi în acesta, lucru care este încă posibil. Puteți deveni și voi investitori în proiect cu dividende pe viață, dar nu uitați și de doza de risc. Succesul MaxBay nu este garantat de nimeni, este nevoie de foarte multă muncă, implicare și mai ales de răbdare. Vă anunț pe această cale și că începând cu luna septembrie vor fi revelate alte detalii și lucruri noi legate de proiect, lucruri pe care le voi acoperi într-un video la acel moment, așa că poate e bine să vă abonați la canal dacă îmi doriți să le ratați. De asemenea, eu creez destul de regulat videouri despre Elrond Network și mai ales despre proiecte foarte interesante care construiesc pe blockchain-ul Elrond, deci încă un motiv poate să vă abonați și să rămâneți abonați pentru a fi cât mai informați în anii care vin. Cam atât am avut de spus, fraților. Vă pup și sper să ne întâlnim după 25 august cu distribuirea maximală a premiilor.